începe inaugurarea, să mulțumim Domnului că ne-a dat sănătate, înțelepciune, unire și credință în ceea ce am vrut să facem și am izbutit. Astăzi, la comemorare de inaugurarea și sfințirea monumentului, Crucea Memoriei, au venit cei care au supraviețuit. Și dumnealor încă mai vin. Dar supraviețuit 4 care au fost în Sibirie de gheață. Artimon Bojoncă, Gare, copiii care acum sunt pe drum. S-au născut în Sibirie de gheață Ciobanu Valerii, al Aurel. Este viu Ciobanu Aurel, care nu poate fi prezent aici. Este Larisa Ciobanu, a lui Sufroni, care poate este, poate n-am văzut-o. Ne-au onorat cu prezența la inaugurarea noastră consilierul primarului de Căușeni, Jubea Lidia, primarul de Căușeni, Rebeșuc Grigore și sponsor, primarul de Feștilița Nicolae Doreanu și desigur primarul de Popeasca Chiril Cojocaru. Sunt prezenți sponsorii noștri principali, domnul Alexei Păluță de la București, originar din Caplan, domnul Alexandru Păduresc de la Popeasca, domnul Pavel Munteanu, Acțiunea 2012, Platforma Civică. Avem oameni care ne-au onorat și să ne lasă niște documente filmate de la Mesager Moldova 1, de la Direcția de Cultură, Turism și Sport Ștefan Vodă, doamna Valentina Uța și Procopenco Cristina, specialist superior. Este prezent arhitectorul monumentului, domnul Valeriu Balan de la Căușeni. Desigur că de la Prierul Raional, de la Radio Moldova reporterul Ilie Gluh, de la executorul monumentului, Andrei, de la Chișinău, originar de la Zaim. Și alți oameni cu merit deosebit din satul nostru. Sunteți dumneavoastră oameni de o mare consecădenie, credință, suflet mare față de neam, săritori la nevoie. Și în sfârșit este prezent autorul monumentului, prezentator Anton Port. Deci să începem cu onorarea dreptul de a tăia pangăca simbolică, semn de dezvelire a monumentului, domnului Artem Bojoncă. Poftim, domnul Artem, om care a supraviețuit din Siberile de gheață. Treci pe acolo, n-am fost atent. Nu știu eu. Deci să aplaudăm, cred că, acest moment. Luați-vă o bucățică, tăiați-vă o bucățică din lenta simbolică aceasta.
De ce prezintă acest monument, Crucea Memoriei? Este ridicată în memoria victimelor regimului sovietic. 67 de nume și prenume din satul nostru care au fost represați, arestați, deportați, judecați. Regim care a lăsat băgat frică și spaimă în lumea, în oamenii noștri și în toată Basarabia. Dacă deschidem arhivele din Republică, atunci putem să citim următoarele cifre. Primul val de deportări. La 28 iulie până în iunie 1940 au fost arestați 1122 persoane, foști primari, învățători, preoți. 9 august 1940, duși la muncă silnică în Siberia, 20.000 de persoane. 4 noiembrie 1940, recrutați 3.000 tineri la muncă grele. Decembrie 1940, în închisori erau 2624 persoane ca dușmani a puterii sovietice. Iar în iunie 1941 a crescut până la 3951 persoane dușmani. Încă vă dau omorât prin împușcare din 1940 până 1941 500 de intelectuali. La 13 iunie 1941, noaptea de la 12 spre 13 iunie 1941, au fost arestați 5479 persoane, deportați 24.360 persoane. În total, timp de un an, tribunalele au condamnat la moarte 5.485 persoane din Basarabia. Aceasta a fost până la război. A doilea val de deportări, de represii, după război, 1944-48, 250.000 de persoane. La 31 ianuarie 1945, recrutați forțat 900 de tineri duși la munci grele, la tăiat păduri. La 2 februarie 1945, recrutați forțat 750 de tineri la minele de cărbune din Siberia și Kazakhstan. La 14 februarie 1947, recrutați forțat la Donbass 8536 persoane. În anul 1946-47, foamea organizată a sfârșit 200.000 de oameni. Numai în Popeasca 200 de morți pentru ce am ridicat o cruce deosebită în cimitir. Al treilea val de deportări, de represii, 1949-50, recrutați în Siberia 96.000 de persoane. La 6 iulie 1949, deportați 11.342 de familii. Deci, în 1951 deportați 2.670 persoane, adică 243 familii a martorii lui Jehova. 1949-50 duși forțat la FZO șahte, numiți FZO-uri pușcării, tineri 15-16 ani. La noi sunt oameni care pot să ne povestească, dacă este domnul Catan Gavril, aici poate să treacă la microfon. Osipov Alexei al Levrinte, dumnealui a spus, când îți faci monumentul, să mă chemați pe mine, ca betonul să-l facem cu lacrimile mele. Dacă s-au mântuit, s-au terminat tinerii, au început să recruteze și fetele. În multe sate au fost fete duse la șahte. De atunci se cântau un cântec tocmai despre acele fete care erau duse la șahte. Fetele de la noi din sat, la șezători, la munci, îl cântau. Și avem astăzi cântecul acela, poftim lele unde ești, Roșca, Efimia. Treceți, vă rog, încoace. Da. Acest cântec e rar, care îl cântați dumneavoastră pe atunci.
Nina, mami, Nina, vino înapoi, vino. Nina, mami, Nina, vino înapoi, vino. Rochițele tale șadă cu jale, rochițele tale șadă cu jale. Lasă-le să șadă, că le-o pot să ardă. Lasă-le să șadă, că le-o pot să ardă. Că-am primit eu acte pe 3 ani la 7. Că-am primit eu acte pe 3 ani la 7. Pe 3 ani și-o lună, cu feneriul în mână. Pe 3 ani și-o lună, cu feneriul în mână. Când ieșeam din 7, cu feneriul în spate. Când ieșeam din 7, cu feneriul în spate. Când ieșeam din smină, cu feneriul în mână. Când ieșeam din smină, cu feneriul în mână. Mă uitam la soare, din-cotro răsare. Mă uitam la soare, din-cotro răsare. Din-cotro răsare, n-am nicio scrisoare. Din-cotro răsare, n-am nicio scrisoare. N-am nicio scrisoare de la surioare. N-am nicio scrisoare de la surioare. N-am nicio cred că de la mea mămică. N-am nicio cred că de la mea mămică. N-am nicio scrisoare de la frățiori. N-am eu nici scrisori de la frățiori. N-am eu nici-un plic de la meu tătic. N-am eu nici-un plic de la meu tătic. Mă-ntorșeam plângând și intram sub pământ. Mă-ntorșeam plângând și intram sub pământ. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Aici stai, dureros. Da, stai, Leacă. Dar, mătat, câți ani aveai când au început deportările? Iată, ai trăit cu Harea. Ei îs pe drum, poate am uși vin. Dumnezeu să-i spăzați aduc cu ghine. Nu mai eram mare, dar țin minte, ghine mai mult și țin minte, că când am auzit că e familia asta Harea, dacă era săraci, lichiți pământul. Copiii avea, mă ting și dacă nu mă încurc. Și aveau 2 văcșoare, dar-i ține vasele și ele să hrănesc copiii. Eram mititele cu o soră de-a mea și când am auzit că e familia asta, am fugit în hărman, noi aveam hărman tare bun, copaci mulți, și am cătat un copac care mai fost. Ne-am suit cu sora mea în copac, tata, mama era la lucru,
și plângem și zicem ca să ne ieși pe noi. Da, oamenii ăștia, săraci. Dar aveam două băcșoare și am unul venit din Rusia. Danilu, știe toată lumea. Lua lapte de la dâns. Și nu plătie în toată ziua. Și-o grămădit o sumă de bani care trebuie să-i dăie. Și el când s-a dus să-i dăie o văz și sumă s-o grămădit, dar el săracul da din gura copiilor ca să iei câte o haină la copii. Am dus la primărie și l-a spus că aici e bogată. O pătrete câți bani eu trebuie să dau. Și l-a luat. Așa. Da. L-a luat și l-a dus în Siberia, iar Văcșoara, după cum spune, Vodea Fioana, care era vecină cu dâns, spune, că acum trăiește, Dumnezeu să-i dă zile, sănătate, spune că au luat vaca Danilov și mâncare lăptișor și untișor de acum fără plată. Da, și nu-i mai da lui Gheatu Sâmharea, săracul. Dumnezeu să-l ierte, că i-o dus de zeaba. Pierde de haine, ia că uitați oameni buni ăștia, dar e de forți, duioși, ăștia sunt copii de colap. Da, mulțumesc. Deci, despre acele deportări poftim chiar însuși domnul Artem Bojon. Poftim. Într-adevăr, îi luau atunci curățau care nu-i plăcea lui primari, nu că și care încălcea. Nu de bogăție. Noi tot aveam. Tata avea 11 ștubie, 2 giței, ușor de-am învățat la juc, și moară. Asta tot gospodărie a fost. Dar cum ne-au ridicat, pe noi nu ne-au ridicat deodată. Care ridicați erau la 2 de noapte și erau 4 răpujiți din sat care se ridice. Și la primari, ia că nu se ajung. Aha, Bojon că-s 4 în casă, i-am pe dânsii. Și noi tăman eram scos pe tata de, cum spunea, de Corvadă, la Cotoșit Soșeva. Acolo și boi, cai, înhămau, jugau și stării catocul. Dar de tăi a venit mașina cu militar și o arestat-o pe mama. Îi făcea doпрос, unii bărbat, unii copii. La Soșea și de-am unul tradus și-o venit și ne-a luat. Când au venit mașina, noi am fugit cu fratele, cu Vade, am fugit în grâu. Ne-a spăriet. Hai, că haideți. Ne-au dat 2 ceasuri și 2 toane, mai mult nu se poate, încărcați. Și din ce avea de drum, de mâncare, de haine și ne-au dus la vagon. În vagon ne-au încărcat în vagon de vite, care duc jitele. Numai 2 ferești pe părți, și ne duceau, nu știam unde. Opreau la o stânțe mici, unde se toarne să iei apă, Doamne, câte o căldare, că nu aveam nimic, nici apă, nici toalet, nimic nu era în vagonul cealaltă. De-am știți ce e asta, vagon de vite. Opreau odată trenul pe deal, pe câmp, să iasă toată lumea să ușureze, să întineau de 20 metri la vagon și deau cu puștile spre noi să nu fugă unul. Copil, moșneac, femei, și să-și dădea unul lângă altul, fără nicio rușine, fără nimica, că altfel nu era. Când ne-au adus în Sibir, eu, de fapt, învățam atunci, trecusem în clasa 3-a, aveam 9 ani de zile. Când ne-au adus în Sibir acolo, 3 familii într-o casă, într-o comnată, nu într-o casă, dar într-un apartament, Și pe urmă tata a trecut cu el, a trecut la altă fermă de acolo. Dar deodată i-au dat tare bun lucru. Pe tata și cu mama i-au pus băcari, amdoi, nu doiată, dar băcari, spască bitele. Și a trecut la ferma numărul 3, satul Râbnăia, acolo de-am dat algelde și el a născușit moară, să muncea să facă moară, dar eu s-a uitat și râdea de ce faceți, băi? De la șchiv, la tractorul universal, drept la șchiv, la moară, la teatră. L-a pus, dacă tu știi pău, a făcut-o tata, s-a apucat, a băcut moară și l-a pus să lucreze. Era și mora. Uța sau doamna Cristina, poftim.
Bună ziua, onorată asistență! Suntem prezenți la un eveniment de mare importanță, care de fapt este dedicat victimelor regimului stalinist. Este un moment răscoritor pentru mulți și este dureros să ne amintim de aceste adevăruri care au împovărat destinul neamului nostru. Dezvelirea acestui monument va marca înveșnicirea unei amintiri, care a lăsat o rană dureroasă în sufletul întregului neam. Generația noastră, a tinerilor, cunoaștem din ce în ce mai puțin despre aceste evenimente. Suntem cunoscuți cu ele doar din carte, muzee, monumente și mitinguri de comemorare. Am avut ocazia să fac cunoștință cu istorii reale prin intermediul cărților și citind aceste destăinuiri m-am emoționat până la lacrimi și am înțeles de fapt prin ce calvar au trecut acești oameni, oameni nevinovați, care au știut prin sudoare să-și crească grâul și să prelucreze pământul strămoșesc. Am simțit totuși că nu voi putea niciodată să înțeleg de plin acest calvar pe care l-a trăit mii de oameni. Este datoria noastră să nu dăm uitării, dar să ne amintim prin diferite acțiuni de aceste adevăruri, inclusiv și prin ridicarea acestui monument. De la Caplan, dar care trăiește la București. Bună ziua! La intrare în sat, e scris satul Popeasca, 1769. Prima dată când a fost el documentat ca localitate. Satul Popeasca nu se deosebește cu nimic de Caplan, spre exemplu, din simplu motiv că cei din Caplan, ca și de alții din Popeasca, ați avut șansa să treceți prin aceeași perioadă istorică. Dacă satul Popeasca s-a înființat la 1769, în 1812, Imperiul Țarist, urma războiului ruso-turc din 1812, a ocupat o jumătate de Moldova. Din momentul respectiv, Imperiul Țarist n-a fost mai bun ca regimul sovietic. În primul și în primul rând, au atacat la fel. Pe cine au atacat? Pe cei mai buni din toate localitățile dintre Prut și Nistru. Au fost deportați preoții în Siberie, cei care n-au acceptat să treacă la canoanele rusești. Au fost deportați sate întregi. Lucrul respectiv se poate găsi în momentul de față în arhive, pe internet. Avem acces la informații. Regimul sovietic a făcut la fel cum a făcut și regimul imperial rus. Regimul sovietic ne deporta cei mai buni oameni, am ajuns în pușcării, am fost discriminați la noi acasă, am uitat de drepturi, ni s-au băgat în cap doar obligații, că nu suntem obligați să facem una, să facem alta. Au venit cei de unde se sfârșește pământul. Dacă vă uitați, exemplu simplu, în Tighina, în 1992, războiul moldorus, au ars toate căminile care erau populate de cine? De moldoveni. Dacă vă spun de români, sună cumva, parcă n-am fi români. Întrebați-vă cei din Iași, cei sunt moldoveni, jet be jet, dar sunt naționalitate români. La capitolul deșteptare, de ce au pedepsit în primul rând și regimul țarului, să zic așa, și regimul sovietic, i-au pedepsit pe cei mai buni. Profesorul, primarul, directorul școlii, cine era, morarul, cei care, preotul, obligatoriu, au fost în primul rând decapitați. De simplu motiv ca la noi să nu ajungă adevărul. E foarte dureros să te trezești la un moment dat, că eu așa spun. Cum am născut în 1965 și m-am trezit în 89. De ce în 89? De simplu motiv că în 89 am mai avut ceva acces, că până atunci am fost 99% cu creierul spălat, că vin din același sistem, cum sunteți și noastră toți, în care ne s-a părut că, într-adevăr, da, ne-au eliberat sovietici și pe 28 iunie 1940, că asta ne s-a băgat în cap de la grădiniță, la școală, la facultate și așa mai departe. Rușii care au venit, n-am nimic împotriva rușilor ca atare. Karl Marx a spus să nu cunoască limba țării, poate un oaspete care a venit ieri alaltă la noi în vizită, l-a așezat la masă frumos, un idiot de la care nu poți cere nimic de la un idiot, că el e depășit de situație, sau un ocupant care își impune propria lui limbă. Jos Pălăria repetă câte oară în fața celor care au venit de unde se sfârșește pământul, să nu zic altfel, unii zic de la dracu din praznic, mă rog, Doamne iartă cum s-ar spune. În fața celor care ne-au învățat limba și ne respectă obiceiile. Dacă când au venit noaptea la 2 și au bătut cu patul armei în ușă și au scos și pe copiii din casă și pe bătrâni și au dus în Siberia, ăștia nu pot să-i numești oameni.
Nu sunt, ei sunt din alt domeniu. Preoții zic, da, trebuie să ieși și mai departe. Sunt de acord, chiar dacă am avut un trecut ateist, cum au avut mulți, că așa am fost forțați, că cei care nu au acceptat să fie de Partidul Comunist, trebuie să stea undeva jos acolo. Cum spunea tata, Dumnezeu să o odihnească la coada vacii. O singură dată l-am întrebat pe tata, când ascultau la noi duminica slujba și ascultau la Europa Liberă, vine un vecinile într-un cuvânt, l-am întrebat, tată, care e diferența între limba moldovenească și limba română? Tare multe știi tu, dă-i drumul la joacă. Într-adevăr, eu tare multe n-am știut. Problema asta n-am mai discutat-o în casă niciodată. Tata știa de deportați, tata știa de toate crimele care s-au făcut și așa mai departe. Eu nu știam. De ce? Că la școală trebuia să învăț cine? Pionieri eroi. Mari eroi ai Uniunii Sovietice, toți erau umflați, toți erau de săpun. Erau creați de regimul totalitar de ocupație. Mulțumesc frumos. În primul rând, vreau să spun, e foarte greu să accepti că ai fost mințit ani de zile. Pentru când e o situație, când vine cineva în casă, ți-a furat televizorul, exemplu, știi? Că respectivul ți-a furat televizorul, știi? Că azi ți-a furat cineva televizorul, chiar dacă nu-l cunoști. Dar când ai fost mințit ani de zile, e greu să accepti realitatea. În sat și în Popească, ca și în Caplani, sunt foarte mulți care duc dorul puterii sovietice, că ei vreau pâine de 16 copii și salam de nu știu cât. O zis un cetățean, un doctor, tot de aici, din Basarabia, că el îi mulțumește lui Lenin, că dacă nu era regimul sovietic, el nu ajungea doctor. I-am spus, da, sunt de acord cu tine, că nu ajungeai tu doctor, nu ajungeam nici eu doctor. De ce? Că am fost într-o familie numeroasă și tata n-ar fi avut bani, dar eu sunt de acord, zic, să fi fost cioban undeva, în condiții de Germania, dar nu doctor în condiții sovietice. Și că dacă ăsta se pensionează, doctorul ca atare, în condiții sovietice moare de foame, că din pensie lui nu-și permite nimic. Și nu numai doctorii ca atare. Doctorul e un caz fericit. Dar oamenii simpli ca îi prăpăd, pur și simplu. Cunoaște situația nu din auzite. Îmi pare rău, ne spus de mult, îmi pare rău de cei care în sate calcă peste cei care au fost deportați și duc totuși dorul, tânjesc după regimul care a fost, regimul sovietic. Regimul sovietic a fost un regim inuman. Cei care s-au dus și s-au dus la, mă rog, și părți pozitive sunt și părți negative. Au fost foarte mulți în ziua de azi, ies în afara țării. Văd cum au trăit cei care au mers pe cale capitaliste. Și noi cum trăim. Toți ăștia care înjură la adresa capitaliștilor, regimul capitalist și laudă regimul sovietic. Și aduc aminte, oamenii simpli știu, 30.000 de lei au luat deputații cu plecat în vacanță. Poftim, pentru ce 30.000 de lei se dai unui individ care fură un an de zile, el efectiv fură. De ce fură? 500 de lei ajutor pentru deportați, 500 de lei ajutor pentru veteranii războiului Moldorus din 92, că ăsta a fost războiul Moldorus din 92. Pentru ce 500 de lei unui invalid, unui cetățean fără picioare? Dă-i omul ăsta 500 de lei pe zi, nu pe an. Ăștia nu pot fi numiți guvernanți. Închipuiți-vă un gospodar acasă, își bate în fiecare dimineață nevasta, își bate toate orătările prin curte, face un praf. Cu ce rămâne el? Cu asta se ocupă guvernanța din actuala Republica Moldova. Ei își bat joc de propria populație. De ce pleacă oamenii? Sute, știu, scurt, poate pe scurt, mă scuzați, dar dă-le, Doamne, în minte la toți nebunii și nouă. Eu socot, poate am spus foarte brutal, dar asta e situația, că nu poți să fii teafăr și să-ți bați joc de poporul tău. Dumnezeu să odihnească cei care au fost deportați în Siberia, să le dea sănătate cei care au supraviețuit, multă sănătate și să trăim, să nu uităm. Iertăm pe toți cei care cer iertare. Părintele stă acolo. Dacă omul își cere iertare, cum să nu-l ierți? Dar dacă el nu recunoaște, Federația Rusă a luat frâiele de la Uniunea Sovietică din mâini, cum s-ar spune. Și nu au recunoscut odată, dar v-am deportat, să ne scuzați, vă rog. Ați lucrat acolo 10 ani, 20 de ani. Poftiți, vă rog, vă dăm bani înapoi, voi ați lucrat gratuit acolo, efectiv. Voi ați fost ca niște robi. Și să nu vin eu să-mi cer scuze, iertare că a fost un regim totalitar, înseamnă că sunt același regim. Și actualul regim de la Moscova nu se deosebește cu nimic de regimul fostei Uniunii Sovietice. Să fie țărnă ca plombul. Mulțumesc frumos și mă scuzați. Bravo! Am adus câteva cărți exact la temă pentru deportați. Poate cineva vrea din presă, este o televiziune, poate vor să difuzeze un scurt documentar despre cei care au fost deportați, despre foametea organizată, că s-a vorbit despre foametea organizată și Republica Sovietică Socialistă Moldovenească a îndeplinit în 1947 planul dării de către stat de cereale la conserve 101%, la nu știu care 30% și tot așa. De unde? Din toate lăzile au măturat, au venit toate gunoaiele și au strâns din casă ultimul boc și l-au dat unde l-au trimis?
tot mai sus către Moscova. Deci, cuvânt din partea primăriei Căușeni, doamnei Jubea Lilia. Oameni care ne-au ajutat, ne-au sponsorizat acest monument și le mulțumim domnului Grigore Repeșciuc. Transmit mesajul primarului orașului Căușeni, Grigore Repeșciuc, spunând că binecuvântat ați fost de Dumnezeu să vină această rază de lumină în localitatea dumneavoastră cu deschiderea acestui monument și spunând că binevenit este lucrul acesta pentru învățătura tinerei generații, îndeoseb și copiilor care ne înconjoară. Mesajul nostru este foarte important pentru dumnealor. De aceea spun că în această viață nimic nu vine de la sine și nu dispare fără urmă. Și foarte important este ceea ce lăsăm noi urmașilor noștri. Să nu se mai repete ceea ce a fost calvarul anilor de deportare și vreau să spun că, într-adevăr, Consiliul Raional Căușeni, în colaborare cu Primăria Orașului Căușeni și în gara de Căușeni, a fost instalat placă comemorativul victimelor regimului sovietic. Transmit tuturor cetățenilor satului Popeasca și toți cei care vă susțin, vă încurajează sincere urări de sănătate, prosperitate și să transmitem ceea ce a spus și Marele și Domnul nostru Iisus Hristos, căci trebuie să avem în viață cale adevărată, adevăr și viață. Transmiteți tăticului, da? Dumneavoastră, spunând că fie că în această viață să aveți călăuză mereu lumina, înțelepciunea, dragostea și sănătatea. Primarul orașului Căușeni, Grigore Repeșciuc. Multă sănătate! Mulțumire cu text pentru aport civic de votament în scopul promovării ideii de creștere spirituală a tinerii generații, păstrarea tradițiilor naționale și a valorilor generale umane. Transmitem domnului Osipov Ion, reprezentant la fel la Asociației Obștești Valea Arnăutului, care foarte mult organizatori au contribuit pentru că acest monument să aibă viață. Bun, transmitem mesajul primarului. Și, nu în ultimul rând, mulțumire domnului Port Anatolie, locuitor al satului Popeasca. Eu am simțit în această activitate că dumnealui este inima la tot ceea ce s-a făcut și faptul că această activitate de suflet pentru dumneavoastră și v-a unit împreună și a fost posibil ca să transmită aura adevărului activității sau acțiunii de astăzi. Vă transmit mesajul primarului Căușeni, la fel cu citata ca fiică în viață să aveți mereu călăuză lumina, înțelepciunea, dragostea și sănătatea. Bravo, de Dumnezeu și a ta Și dumneavoastră tuturor vă doresc ca într-adevăr să fiți sănătoși și să răspândiți adevărul în viață. Vreau să spun în primul rând bună ziua la toți cei care sunt din satul Popeasca, originari și în afară de asta cei care sunt invitați. Vă mulțumesc, domnul Port, pentru că a fost foarte relevant la această situație unde și-au pus și sufletul și zău, stimați locuitori ai satului Popeasca. Nu sunt așa de multe monumente care ar întruchipa și ar comemora a ceea ce poporul nostru a avut de suferit parcursul anilor. Indiferent de situațiile care au fost create la major în beneficiu sau invers în negativism pentru acei oameni care locuiesc aici pe acest mult pătimit pământ. Și eu, cu adevărat, sunt unul dintre cei care, bunii mei, pe timpuri, au avut marea și nefrumoasă ocazie să viziteze acele locuri în Siberia de gheață. În fața la toți ceilalți,
care sunt în continuare acei care vin la această manifestație și care o onorează cu prezența pentru ca să-și cunoască trecutul. Fiindcă creștinii spun în felul următor că, ca principiu, de unde venim, cine suntem și unde mergem. Dacă o să ne cunoaștem istoria, o să ne creăm viitorul. Dacă nu vrem să ne cunoaștem istoria sau o falsificăm, avem numai de pentru ce este și numai așa revine istoria adevărată pentru dumnealor. Vreau să mă mărturisesc și eu la unele lucruri frumoase care sunt legate de acest neam și să vă spun cu adevărat că cei din localitatea Popeasca, aceia ce ați început, să dea Dumnezeu, să vă dea credință, să vă dea putere ca să puteți să asigurați o continuitate. Aceasta ar fi cel mai mare lucru pentru acele generații care vin și care o să păstreze în memorie acea adevărată istorie. Astăzi vom săvârși molevii pentru sănătatea tuturor creștinilor care sunt de față și-a luat parte această cruce a memoriei. Și vom săvârși și panihidă pentru acei răpăsați care nu sunt astăzi cu noi. În adevăr, este foarte dureros în această zi. Mi-aducem aminte aceia care au suferit frig, foamete, în depărtarea de patria sa. Dar vreau să spun dumneavoastră, cum s-a spus, că toți acești creștini care au fost ridicați, duși, nu au fost pentru bogăție. Și n-au fost apăsați de cei care sunt de la capitală sau de la Moscova sau de la alte țări. Tot aceștia au fost prin cuvântul acei de pe loc. Mulți creștini au suferit pentru că biserica este unică și se roagă pentru toți. Nu importă cine ești tu, român, bulgar, găgăuț, moldovan. Toți suntem creștini pentru Hristos. De aici, din sat, mulți au fost ridicați în Sibiria. Dar iată că fiecare ne punem întrebarea: oare au fost ridicați numai din satul acesta? Oare au fost ridicați numai din Moldova? Din Moldova au fost ridicați începând de anul 40, dar din Ucraina, din Rusia, și acolo au fost ridicați începând de anul 17. Sute și mii de creștini, episcopi, mitropoliți au suferit prin aceasta. Și iată că în memoria tuturor creștinilor și a celor din România, și a celor din Ucraina, și din Rusia, și din Moldova, astăzi vom săvârși panihida pentru acei răpăsați. Pace, sănătate, zile îndelungate și iertare de păcat și păzește pe deșe într-o mulți și fericiți ani.